Bună seara, stimații telespectatori! Un moment cu o încărcătură emoțională aparte. Iată, stimații mei, un vâlcean de-al nostru, domnul Niță Gheorghe Ion, împlinește peste 2 luni de zile 100 de ani. Reține, stimații telespectatori, 100 de ani. Domnia sa a văzut lumina zilei la data de 24 ianuarie 1918. Iată, la Marea Unire, un eveniment cu o încărcătură istorică aparte. Iată un grup de prieteni în frunte cu conducerea operativă a primăriei, domnul primar, iată domnul Gângu, domnul viceprimar, cadre didactice apropiate generației domniei sale au venit să-l ureze, să-i ureze multă sănătate și fericire celui care peste 2 luni de zile va împlini exact un veac, un secol de viață. Domnule Niță, la mulți ani și bine v-am întâlnit. Iată, televiziunea Vâlcea 1 este alături de dumneavoastră, de familia dumneavoastră, pentru a participa la acest eveniment unic în viața unui om de calibru dumneavoastră. 100 de ani. Cum vă simțiți cu sănătatea, în primul rând? Ca bătrânețe. Te ții de toate paturile, de toate ușile, te ții de... Da. Și cu bastonul. Cu bastonul. Atât. Deci dumneavoastră și Iorga. Iorga umbla cu bastonul pe antebraț și cu o mână pe pălărie și traversa orașul de la podul Vinerii Mari până sus la prefectură, unde l-aștepta primarul, prefectul cu nerăbdare și el era salutat de toți negustorii, de toată lumea bună a primăriei, a orașului. Cred că și pe dumneavoastră, dacă v-ar întâlni oamenii acum, cei de vârstă apropiată, v-ar saluta cu mult respect, pentru că, așa cum știu eu, ați făcut numai bine. Familia, ce vă face, domnul Niță? Vă mulțumesc bine. Am o fică. Soția a murit pe 5, pe 2 mai 2002. Asta e familia mea. Aici, la Bujureni, am o casă. În Olten Vale, nu? Poteți? În Olten Vale. Da, Vale. Unde a fost poșta odată. Da, da, acolo, pe lângă noi. Că stau și eu în Bujureni de 45 de ani. Știi, dumneavoastră, știu, ați făcut și Cârciumă. Cârciumă, da. Așa. Debarcader. Debarcader, vă să văd. Știu unde stați. Nu mai țin minte proprietarul de unde ați cumpărat. Am cumpărat-o de la cine este mai în vârstă aici prezent la masă. Își aduc aminte de o bătrână săracă, plimbându-mă cu vaporașul pe lac, am întâlnit o femeie cu păștea niște capre. Am acostat la mal și am întrebat-o, cine stă aici? Doamne dragă, a murit de mult. Are rude? Păi are o rudă. Și am luat ruda, mi-a predat actele, am făcut actul la notariat, i-am dat banii și am devenit proprietar. Dar aveți o fică frumoasă, Sărmâna doamnă. V-aș ruga să vă prezentați telespectatorilor noștri. Mă numesc Niță Steliana Silvia, sunt absolventa Facultății de Geologie Geografie București. Am lucrat în cercetare în probleme de mediu. Am doctoratul luat în 1985. Felicitări, doamnă. Dar aveți... ...de acest gen care s-a prezentat și cu primul atlas de poluare care s-a făcut pentru România, executat de mine împreună cu colegii mei, un colectiv deosebit de bine pregătit, de diferite specialități, de la chimist, inginer chimist, farmacist, toxicolog, psiholog, sociolog, economist, farmacist, toți care aveau studii profilate însă pe probleme de mediu. Stimată doamnă, spuneți-mi, aveți domiciliu stabil la București sau? La București. Și eu și tatăl meu. Da. Deci noi am stat împreună, am fost o familie care am stat împreună tot timpul. Nu ne-am despărțit, am fost împreună. Și ați venit în mod deosebit să-l sărbătoriți pe tăticul cu împlinirea frumoasei vârste, exact, de 100 de ani aici la Râmnicu Vâlcea. Cu anticipație, da, pentru că a vrut să fie în mijlocul nepoților săi. Și ați invitat aici... Pentru nepoții.
crema intelectualității din Bujoreni. Bineînțeles, da. Acum a venit și crema intelectualității și mă bucur de cunoștința care am făcut-o. Da. Iată, stimații telespectatori, ce poate fi mai calm, mai înălțător decât aceste momente. Iată, avem aici pe renumitul doctor Constantin Popescu, un om de mare valoare, pe care Consiliul Local, Primăria și, în mod special, acest cuplu de conducători ai primăriei, primar și viceprimar, i-au oferit în dar pentru tot ce a făcut pentru comunitatea din Bujoreni și nu numai, în altul titlu, i-a conferit în altul titlu de cetățean de onoare. Un alt reprezentant de frunte al școlii Vâlcene și al localității Bujoreni este domnul Puiu Luca. Bine ați venit, domnule Puiu Luca, colegul meu de la inspectorat, un om de mare valoare, un alt reprezentant de seamă al intelectualității din Vâlcea și, în mod special, din Bujoreni, Neamitică Stătică. Bine ai venit, Neamitică, mă bucur, dar tot bine arăți. Iată, tenul este întins, roșcovan, nu îmbătrâniți deloc, tot poziție verticală, este mare lucru. Doamnele care sunt și soțiile, da, și fiicele celor doi invitați, nepoate sărbătoritului. Stimatii mei, lângă noi este și reprezentanta Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România, filiala Vâlcea, care a ținut cu tot din adinsul să vină la această manifestare. Avem aici și un nepot al sărbătoritului, domnul Emilian. Bine ați venit, domnule Jean Emilian. Am lăsat mai la urmă, stimații telespectatori, acest cuplu de conducători ai primăriei Bujoreni. Este vorba de domnul Gheorghe Gângu, primarul localității. Bine ați venit, domnule primar. Mă bucur că sunteți alături de noi, alături de sărbătorit, și întotdeauna ați dat dovadă de multă, cu multă plăcere, cu multă bucurie să fiți în mijlocul acestor evenimente fierbinți. Dacă aveți ceva să ne spuneți, vă stăm la dispoziție. Domnule primar, sunteți o prezență activă la toate activitățile, la toate manifestările, indiferent de importanță, mai mare sau mai mică. Iată, și în această după-amiază sunteți prezent la acest eveniment, unde un consătean de al nostru împlinește peste puțin timp frumoasa și venerabilă vârstă de 100 de ani. Ce sentimente simțiți în aceste momente înălțătoare, calde, și care ar fi mesajul transmis personal de dumneavoastră, ajutat de viceprimar, dar și de ceilalți consilieri? Domnule profesor, eu mulțumesc pentru această invitație și, în primul rând, și domnului doctor Popescu, care ne-a făcut cinstea să ne invite pentru a participa alături de domnul colonel Niță, un veteran de război, dar, în primul rând, dumnealui alături de noi ne prezintă un secol de istorie. Și așa cum am avut ocazia să-l felicit încă de la începutul întâlnirii noastre, doresc să-i înmânez o diplomă de excelență prin care îi recunoaștem domnului locotenent colonel Niță Ioan meritul ca dumnealui să ne poată prezenta alături de comunitate un secol de istorie, nu doar din viața dumnealui, dar și din viața comunității noastre bujoreni. Așa este, aveți perfectă dreptate. Iată, stimații telespectatori, un moment în care primarul localității Bujoreni înaintează sărbătoritului o diplomă de excelență cu urările respective. Tot ce vă doriți și o diplomă de excelență, domnul colonel, pentru un secol de istorie vie, domnul colonel. Pentru că noi așa considerăm că dumneavoastră reprezentați cel mai bine tot ceea ce înseamnă pentru noi trecerea cu respect printr-o viață de om. Un asta secol din este greu. Primăriei Bujoreni sau din partea primăriei Bujoreni, domnul colonel. Nu vă cunosc. Am auzit că ați și primar acum de curând. Eu eram la București și mi s-a spus și mie când am venit aici că avem un nou primar. În locul domnului primar Roșu. Un primar de excepție, domnul Gângu, stimate domnule sărbătorit. Un primar de excepție, care toată lumea l-a votat
cu brațele deschise, pentru că a văzut în domnia sa un om drept, un om, un harnic, un gospodar și un om intelectual. Deci un om care poate să facă ceva. Și a arătat cu prisosință, în puținul timp cât l-a avut la dispoziție ca prim edil la localității, a obținut rezultate excelente și sperăm că și de aici înainte rezultatele să se mulțească, pentru că merită această comună, merită un prim edil, un primar de talia domniei sale. Domnule Gâncu, vă mulțumim foarte mult în numele familiei, în numele sărbătoritului. Da. Dumneavoastră, domnule primar, de atenția care ne-ați acordat-o și vă dorim succes de plin în activitatea dumneavoastră și în ridicarea acestei frumoase comune care se află între un oraș, aș putea spune și chiar o stațiune, pentru că localitatea ultimă este un sătuc, aș putea să spun, deci între Râmnicu Vâlcea și Călimănești Căciulata. Este o comună care merită să fie condusă de un primar ca dumneavoastră, tânăr, cu multă dorință de a face lucrări edilitare, probabil, corespunzătoare, pentru că s-a început ceva, dar sunt convinsă că dumneavoastră veți continua și veți face mult mai mult decât s-a făcut până acum. Vă mulțumim deosebit! Da. Și eu vă mulțumesc și așa cum am urat și domnului colonel, îmi doresc ca astfel de evenimente să fie cât mai multe și să putem să ne bucurăm de prezența dumnealor atât cât putem să aflăm din această istorie, în mod sigur și cu viu grai. Cu mult drag, tata vă relatează multe din perioada în care a fost în război, în prima linie, era foarte tânăr, a intrat ca voluntar în război, era elev la școala militară din Râmnicu Vâlcea, care se numea, cum se numea tata? Școala militară de la Vrădești, de la Vrădești, da. Și regimentul 2 Vâlcea. Da. Mulțumim foarte mult, doamna ingineră. Noi vă mulțumim că suntem contemporani cu dumneavoastră. Doamna reporter, da. La 16 ani am fost la Tiraspol. Pe 2 septembrie 1941 m-a rănit, am venit cu ciu cu vai în țară și în loc să ajung la Vâlcea, am ajuns la Târgoviște. Am stat în spital 2 luni de zile, mi-a dat concediu o lună și m-am dus înapoi în regimentul 2 Dorobanț, unde era colonelul Angelescu. Când m-a văzut, a, pleci înapoi. Eu eram cu bastonul, doctorul care trebuia să continue tratamentul. Domnule colonel, cum să-l trimit? Bate pe ruși cu bastonul și hai, lasă asta, polologia asta, spune colonel. Și îmi dă trăsura la intervenția maiorului medic și mă duc la închisoare aici, pe lângă dumneavoastră. Da, da, era închisoarea orașului. Acolo era arhiva școlii de geniu, în spatele terenului de fotbal, de Vâlcea. Nu știu. Comuna, acolo. Comuna, nu mai știu. La Vlădești. La Vlădești, la Vlădești. Vlădești. Da. Și mi s-a închis școala, am văzut că acolo era un coleg, bă, Niță, ești repartizat la regimentul de genu aviație. Pe unde e ăsta, mă? Nu știu. Păi atunci ce fac eu? Că colonelul mă trimitând din nou pe front. A rămas degetul pe acolo, piciorul stâng, iar pulpa piciorului plus a curs destul. Și atunci domnul colonel, domnul major, medic, a aranjat treaba asta să mă... Și colegul meu care avea arhiva în primire, nu mai știu cum îl cheamă, Băniță, zice, vezi că sunt niște ofițeri îmbrăcați ca și nemții, pe șapcă este
vulturul, iar nemți zare grenada. Întreabă-l pe la că la poate știe unde e regimentul. De la tribunal coborăm pe bulevard spre regimentul 2 de urmat. Hop, trece un capitan. Să trăiesc, domnule capitan, elevul sergent, Nița Ion, sunt rănit după front, sunt repartizat la un regiment de geniu, dar nu știu unde este. Stai acolo, domnule, las că viu să-ți iau eu. Foarte cum se cade, capitan. M-a ajutat, m-am dat jos de trăsură. Ce nu știu, eu sunt pilot la Mediaș. Nu știu unde e acesta. Dar uite, acolo e poșta. Poșta care e și acum, aia veche, da, veche. Da, da, pe colț acolo, vis-a-vis de prefectură. Intrăm acolo, dăm o coală de hârtie. Dăm un timbru, un plic cu timbre, cu tot. Scrie el, eu ce-i spun? Trimite telegram în 24 de ore că urmează să plec din nou pe front. Un major mitică în cu, cum primește telegrama, fulger la ora 12, după ce am dat noi telegrama, adică scrisoarea, la ora 2-3 noaptea, vine poștașul cu telegrama, sunteți repartizat, bulevardul, în sfârșit, treceți peste acest amănunt. Aviației? Nu. Sau antiaeriei? În București, nu? Da, în București. Sau aviației? De la școala militară dădeam în bulevardul. Acolo? Treceți-o. Strada Aviației 111. Mă prezint în cu Bemitică, comandantul batalionului, unde mare parte dar. Ce-i cu pifanul ăsta aici? Cu tărică, el mâine primește 1.800 de lei, salariu pe 6 luni de zile, să-l văd aviator. Deci, făcut, iau banii, mă duc la un ceapraz, mă îmbracă complet și acum n-aveam unde să dorm. Un coleg, foarte cum se cade, vine la noi, în drumul serii, bulevardul drumul serii, strada aviației, nu știu ce, 112. M-am dus acolo, foarte cum se cade, colegi, de unde a făcut în mijloc un pat. A băgat imediat un pat între ei. Erau 4 inși, cu mine 5 într-o cale. Ce să facă, mă? Ăsta, încu bemitică, m-a dat imediat la sublocotentul adiutant al colonelului. Ce are 4 clase de comerț, îl folosiți pentru biroul dumneavoastră, cei 3 sergenți care îi aveți și vine și-al pat până găsesc loc. După 2-3 săptămâni de zile, acest major îmi spune, pifanule, te duci la serviciu îmbrăcăminte. Ești repartizat acolo. Să trăiesc, domnule major. M-am dus, a doua zi m-am dus. Domnule, să pleci imediat la Târgu Mureș, Târgu Jiu. Avem comandă făcut 2000 de mantăi, 1000 de vestoane, 1000 de capere, 1000 de pantaloni și monetieri, adică moneti care să învârte în picior, 2000. Le aduce acolo, fabrica e obligată să spune de la dispoziție, mașini tot. Am avut un sergent, un caporal și 2 soldați cu pușca. Am încărcat tot, am făcut semnul procedor, bă. Am plecat la București. Am stat, am ajuns la, așa îi spunea, Cocoașa, la dealul Spirii, în București. 6 zile m-a ținut că nu avea tren Constanța
Otul ăsta, obor, care ducea la obor și la... București-Constanța. București-Constanța, da. Și după două săptămâni de zile, în fine, vine un tren de la Constanța, ne remorcă și pe noi, ajungem în gara Pipera, unde era regimentul de Genoa Aeronautic, de servea aviația din Băneasa și de la Pipera. Avem mașinile din regiment, descărcăm, predau aia, gata, dă cedulă la mână că e mulțumit de serviciul care l-am făcut. Maiorul, bine, Pifanule, pleacă sub locotenentul cu aprovizionarea, o lună de zile concediu, îi ții locul. Să trăiesc, domnul Maior, am înțeles. Am luat, cum scrie la carte să iau, în primire. Maiorul, când a văzut așa, ce școală ți-ai tu, mă? Gimnaziu comercial. 4 clase comercial. Și în superiorul s-a mutat la Hațe cu Nedoara. Am făcut numai un trimestru, nu un semestru. Era internat 11.000 de lei. Tata trebuia să-mi dea banii când am plecat pe 2 ianuarie înapoi la superior, la școala comercială superioară. 11.000 de lei. Nu mi-a dat nimic. M-am dus acolo, directorii, nu, te-a internat directorul pe școală. Pleci acasă, să fii cu bani. Eu acasă, ce-i cu tine, mă? A închis gimnaziu, asta, că îl dezinfectează, nu știu ce, am mințit eu. Dar n-am spus de bani. Asta a fost greșeala mea. A trecut 10 zile, unchiul meu fiind viceprimar, viceprefect, aici, când m-a plecat în concediu ăsta la pensie, până se numea, l-a luat contabil. El era contabilul prefectului, Niță Ion, Ion. Stă alături de mine. E unchiul meu, fratele lui tată. Ăla că amâna pe tata, tata pe frate-sul, că trimite banii. M-a trimis acasă. A trecut 15 zile. Ce faci, mă, nu mai pleci la școală? Frate tot știe. L-am tăiat pe tata, fuge repede la frate, vine la prefectul de telefon, directorul, dându-le viceprefect, nu vă supărați, dar nepotul dumneavoastră ești matriculat. Adică m-a dat afară din școală. Când am văzut așa, ce să fac? Aveam 15 ani. Tata, adică, iei 20 de oi în primire. Două vaci, le duci la mâncare, le dai apă. Primăvara, am avut o colegă de la școală, m-a învățat cum să sapă. Am să fac cu toți neionul, să nu-i pun, că-i curgea munci în mâncare. Mâncam toți dintr-o strachină, cu leu, cu linguri de lemn. Atât cu primăvara, am văzut că nu mai rost. Nu știu cum să face cu tata, era... Dacă și de treburile care s-a făcut cu mama. Atunci, el intră într-o magazie. Eu eram într-o altă magazie, spărgeam leat. Nu știu ce a făcut el, că n-a încuiat bine lacătul să-ntoarcă cheia. Mai
A plecat și a băgat banii în buzunar, a plecat, venea la 10 noaptea, beat, mort, se întâlnca un... Domnule, cum s-a terminat tot episodul ăsta? Tot episodul ăsta s-a terminat că am furat banii din unde îi scotea el. Nu i-ați furat, i-ați luat ca să-i întrebuințați... Am plecat cu trenul. Da. Și ați ajuns ofițer. Ați urmat școala, da? Nu. Nu, domnule. Da. Da, Drăgășan prinde trenul. A venit poliția cu el. Mă ridică, mă bagă la meci, la prefectură. Dimineața mă scoate de acolo. Nu mai era viceprefect care să mă bagi. Dă-i o bucată de pâine și o cană de apă. Bă, nerule, că nu știu ce, dar întrebe, ai dreptate, nu știu ce. Dar uite ce, jos. Erați copil, aveți dreptate atunci, la 15 ani, ce să faceți? Nu umblați după fete cum umblăm noi acum, cum umblă domnul. Și atunci, da. Unchiul meu ăsta găsește un general de brigadă transferat de la Craiova la Vâlcea. Regimentul 2 Dorobanți n-a avut spațiu. Și l-a preluat regimentul de transmisiuni. De alături. Sunt amândoi așa. Da, da, da. Ăla a fost coleg cu unchiul meu, Ișfan. De telefon, băi, Ișfane, cât tare, cât tare, eu sunt Niță, colegul tău, și acum facem să stăm de vorbă. Să întâlnesc ei și spune, bă, ajută-mă, am un derbedeu de nepot, cum fac să-l bag în armată? Să-l fac om. Generalul, pe drept ce-a spus, domnule Niță, nu mă ocup cu treburi de astea. Eu am o brigadă, eu mă ocup de brigadă, nu de soldați. Dar țin pe colonelul Angelescu, să-mi spună cum putem să-l primească la ei în regiment. Colonelul o cheamă un plutonier major și da, domnule colonel, copil de trupă. Adică de bunăvoie. În fine, instrucția, nu știu ce, după 40 de zile, mă dă iar la birou și ajung pe Prut cu regimentul și cu divizia 11. Aveați 16 ani, da? 16 ani. 16. Atunci, nu, aveam 15 ani. 16 ani când m-am pușcat pe 2 septembrie. Mâna și piciorul. Nu mai are degetul. Da, da. Nu mai are. Uitați-vă. L-am lăsat la ruși acolo, la Tiraspol. La Tiraspol. Atunci... Sub locotenentul care mă iubea și el, că l-am servit și eu, nu gândeam că sunt sergent și mă duc să-i trag cizmele. Că ordonanța mă trimea acasă să fie cu palincă, că era ardelean, palincă, pită și slană. Seara dormea cu un cizme, că n-avea ce să-i le trag. N-avea trăgător de la așa. Nu mai intra în armamente. Și eu de acolo, eu vie, domnule surote. A, vezi tu, a, domnule lui. În finanță așa am devenit prieteni buni. Într-una din zile vine la Baldovinești, eram curier, avea un cal, mergea dansând, nu mergea, dansând mă plimba pășa. Da. Ați căzut prizonier, v-a luat prizonier, rușii v-au luat prizonier? Nu. Când v-ați întors de pe front? Păi, v-am spus, pe 2 septembrie m-a rănit, am venit la Tiraspol, comisia germană-română, medicală, s-a întrunit că soldații care au fost împușcați toți și s-a speriat 3 căruțe de Crucea Roșie, era plin de răniți din plutonul meu. Eu eram... închetor de pluton. Și subluatentul
îl chema Nițoiu Ion și o Niță Ion. Soldața se numește Niță Ion. Ce-i cu voi, mă? Ce s-a întâmplat acolo? Trei camioane, trei căruțe pline de voire. Unul mai curaj. Păi comandantul nostru s-a împușcat și a plecat și a luat. Și a luat ordonanță și a plecat și rușii, când a văzut că e conducătorul al plutonului care eram în operație, fixează pușca, mitraliera. Noi aveam puși mitraliere cu încărcătoare de 20 de gloanțe. Ei aveau mitraliere pe bandă, era soldat. Da. Și unul stătea cu trăgaciul și plindea apă. În câteva minute mi-a distrus toți 32 de oameni. Am plecat eu să mă duc. Să aduc o grupă de mitraliere. Să fac față că în gara Hârca, de lângă Tiraspol, rușii au umplut-o cu muniții, tot ce n-a putut să ia ei. A băgat acolo. Și subluatentul meu, când a auzit, se ia decorația Mihai Viteazu. Saltă înainte și când a văzut că a venit trenul regimentar de la Odessa și a încărcat tot, scoate pistolul să împușcă. Pistol de salon. Beretta. Mic, da. N-a ieșit în picior glonțul. Și unul mai curaliv, comandantul nostru Niță Ion, s-a împușcat și de atunci rușii a pus mitraliera pe noi și brandul și ne-a decimat un singur trăgător la pușca mitraliera, mi-a rămas. M-a împușcat și pe mine două rusoici. Când a venit trenul, a încărcat, îi anunță pe apărătorii gării să pregătească, să ducă, să ia cu trenul. Eu când aud bombă, într-un stufiureac de salcâm, mă ridic într-un picior, bă, unde e comanda batalionului? Să uit așa două rusoace bine îmbrăcate, pantalon, fustă. Eu foi mată și pune mâna pe cureaua pantaloni. De la șold. Prrr. Ea a fost sigur că a tras la piept. Nu a mai venit la mine. Ăla a locomotiva, prrr. Trebuia să fugă repede, să prindă tren, dacă nu, 10 km mergeau pe jos. Până la Vigoda. De la Vigoda la Odessa. Ce să facem? Eu îi dau încărcătoarele, ăsta e trăgătorul pușii mitale. Supraveghează numai mitraliera. Lasă brandul, că brandul omoră ce are de omoră și tace din gură. De la Tiraspol unde ați plecat, domnule Niță? M-a dus cu cea roșie rănit. Ați venit în țară, da? Nu, stați. Am ajuns la centrul medical Tiraspol. Acolo, când au auzit că Niță Ion, dimineața, cine e Niță Ion? Eu, ridic mâna eu, hai cu mine, un subluatent medic. Vede că nu pot, găsesem o bâtă cu crăcan așa, băgat în șantec. Și îi spune, comandantul nostru Niță Ion s-a împușcat. Maiorul medic de la centrul nostru cheamă maiorul medic Neamț. Vine cu microscope, cu nu știu ce. Mă desface. Acum maiorul să arate că e cineva și el e apropiat de soldați. S-a apucă să mă despanseze el la picior. Nu eram schimbat de vreo zi o noapte. Stând el așa a plecat pe piciorul meu și de
a ajuns la terminație. Tifonul care a fost deasupra găurii de unde a ieșit glonțul, s-a uscat pe rană. El în loc să moaie, trage în sus, țâști coptură și sânge pe tunica domnului major. Când vede el așa, tâlharule, jap, o palmă, o brază. Majorul medic când vede, se dea așa de o oră, îi prinde mâna. Sacramento! Soldatul care e vinovat se împușcă și la groapa comună. Majorul, ce se fac? Suie pe masă de opera, vine majorul. Dă-mi benoclu cu tare. Era un fel mareșal. Eu nu știu ce grad era ăsta. Orice caz era grad mic. De subofițer plutonie. Îi dă și paltuirea. Mă vede la mână, era țăndăr degetul. Nimic ai face sens să mă pansez de la loc. Sublocotentul medic. La el, la picior a durat mult. M-a întors, m-a întors. Am mai cerut încă un benoclu. Face semn să mă apansez. Acest major nemț vorbea cu el, nemțește amândoi. După operație, domnul Niță, unde v-a dus? V-ați întors în țară, la București, la Vâlcea? Am ajuns cu cărucioarele la tren? Nu. Unde era centru, domnule, la Tiraspol. Și blocotentul mă pansează și el și îmi spune iar din nou. Soldatul care se găsește vinovat nu se bate. Nici genemță, nici nimeni nu bate soldat. Se împușcă slabă groapa comună. Eu când am auzit așa și mă pansa asistenta și cu sublocotentul, îi spui lui domnul major. Zic, domnule major, știți că e război? N-am întâlnit în viață vreodată. Majorul a făcut niște ochi să iasă din orbite. Îi spune sublocotentul pe nemțește să-mi facă foaia să mă trimeată în țară. Mă trimeată, ajung acolo. Domnule major, nu pot să mă duc. Ăsta ar fi al treilea care mă respinge. Ei, capitanul medic care e la pe marginea Nistrului. Cum nu găsește că are rana așa, să face la spitalul din local și din nou pe front. Ce scrie și tu o boală așa pe acolo? Scrie să scăpăm de el, că ăsta mă împușcă. Scrie blionoragie, mă ierte, doamnele, pe hârtie. Capitanul neamț, medic, când vede Sacramento, legea vaginal, România. Și face să-mi se ridice bariera, se repede ăștia sanitarii și Crucea Roșie, îmi dă mâna așa, face un pod, mă așeze cu fundul pe mâna lor și mă duce în marginea Nistrului. Vine Bacu și plec. Ajungem la Iași. La Iași găsesc o doctoriță de la Spitalul Militar din București. Care era? Vâlceancă. Era nepoata lui doctorul Ozoc. Da. Care pe timp era cel mai... Da, podul lui Ozoc. Îi știm noi, generația noastră cunoaște. El și domnule Niță, îi spun cine sunt,
Zic, datorită, ce, cum, ne-ai Ionică? Adică îi spune lui unchiul meu. Da, datorită lui sunt aici în armată, la 16 ani. Și pe 2 septembrie aveam 16 ani și m-a rănit și m-a ajuns. Afine, asta și eu nu am putere decât până la București. O să rog pe Crucea Roșie, doamna de la Crucea Roșie, care e șefa noastră, să te trimite la Râmnicul. Ce s-a făcut? Ne-ai o în fleașcă. Adică eu, adică... Auziți când, cum iese din asta, din... Din gara? Din gara e un magazin alimentar. Sora. Supra-ncărcat. Cu un coleg, hâță, cu... Aveam acum cârje făcută de la Iași. Intrăm, când intrăm acolo cu saci de merinde pe gât, femeile, o răniță, ia mă mă și la mine un corn, ia de la mine, uite, o conservă, ba, pește, ba. Domne cavaleri și domne, voile puțin mai îmbrăcați așa mai bine, băga mâna în buzunar. Și trântea acolo, ce putea să apucă? De 10, de 5, de 50. Ne-am făcut plinul, hai să plecăm. Când să intrăm în gară, auzim, trenul de Vâlcea pleacă peste 5 minute. Aoleu, dă-i, cioc. Ăștia doi, unul roșie, unul sanitar și altul Crucea Roșie, face bun, fuga, prind. Ultima clipire, ultimul tren, vagon, adică. Ultima scară. Adică ușă, mă ia, mă ridică, îmi scap cârja, un soldat fuge cu cârja după mine și îl ia băieții acolo. După cum vă spus, la Iași, la București, la Titu, eu n-am știut că... Eu am crezut că tot trenul meargă la Vâlcea. La Titu se desparte, 4 vagoane pleacă la Râmnicul Vâlcea, 4 vagoane rămâne la Târgoviște. Și ați rămas în alea de Târgoviște? Exact. Și am ajuns la Târgoviște în spital. Bun, și cât ați stat acolo la Târgoviște? 2 luni de zile. 2 luni. După care, după 2 luni, v-ați întors la Râmnicul Vâlcea? La regimentul 2 Drăgoați. Da, la regimentul colonelul, de la Vâlcea. Colonelul Argenescu. Voia să mă trimite din nou pe front, a intervenit medicul, cum v-am mai spus. Da. I-a dat, i-a cerut trăsura, m-am dus cu trăsura și cum v-am mai spus. Când v-au văzut membrii familiei, ce au zis? V-au primit cu bucurie, bineînțeles. Nu știa nimeni nimic. Când era o săptămână până să ies din spital, am scris lui sorul meu, Elena Popescu, mama lui domnul Popescu ăsta, i-am scris ce că peste o săptămână, cred că vii eu acasă. Nu sora mi-a scris, nu lui tata. Ce s-a făcut? Am dus, am ajuns. Trimite și el pe cineva, un ceferist, care avea tren gratis, cu 25 de lei, 4 ouă și o bucată de carne, sau de la untură, cum se spune, de la garniță. Cea mai bună. Am plecat, am venit acasă, cum v-am spus cu capitanul ăla de aviație, vine telegrama, plecăm, ajung acolo, majorul Hâncu bea mitică, îmi scoate banii de bancă, 1800 de lei, trimit lui mama 500 de lei, că era cu sora mea rămasă, i-am făcut casă, am vândut o bucată de teren de pădure și am făcut casă pe locul ei, dacă tata a dat divorț de ea.
Iată, stimați telespectatori, momente deosebit de importante din viața unui om care, iată, la vârsta de 100 de ani, povestește lucruri fantastice pe care le-a întâmpinat în război. Iată, noi nu trebuie să uităm niciodată. Și așa cum spunea Marele Iorga, o generație care nu-și cunoaște trecutul, nu cunoaște ce au făcut înaintașii noștri, nu va cunoaște, nu va ști ce să facă nici în prezent și nici în viitor. Iată, încă o dată trebuie să ne aplecăm cu pioșenie și cu lacrimi în ochi care curg năvalnic peste obrajii copiilor și nepoților acestui minunat român al nostru din Bujoreni, care a văzut de foarte multe ori, a văzut moartea cu ochii. A scăpat ca prin minune. Iată, o inimă mare, o inimă de oltean, o inimă de vâlcean, care a rezistat ororilor războiului și a venit acasă. Deși accidentat, a avut puterea să o ia iară de la început, să-și facă o familie, să-și facă un cămin și iată-l acum, la venerabila vârstă de 100 de ani, ne povestește cu lux de amănunte momente din viața tulburătoare petrecută în primul, în al doilea război mondial. Domnule Niță, vă felicităm în numele oamenilor de cultură, în numele presei vâlcene, în numele radioului și televiziunii Vâlcea 1, cât și al cotidianului Viața Vâlcii, iar aici, stimații telespectatori, domnul primar ne arată, dacă puteți să explicați, domnule primar. Este fotografia de ofițer de armată al domnului colonel Niță și decorația primită pentru fapte de vitejie în timpul războiului. Da. Vă promitem, stimații telespectatori, că vom da de foarte multe ori această emisiune pe postul nostru de televiziune, iar tot ce s-a discutat aici va constitui conținutul unui editorial deosebit de important și va fi căutat de către cititorii noștri, pentru că sunt momente zguduitoare povestite de domnul colonel Niță. Vă dorim tot binele din lume. Doamne, dacă, pe scurt, dacă mai aveți ceva de spus, poftiți. Aș vrea un singur lucru să spun pe care tata l-a omis în momentul în care era cu rezolvarea piciorului, pentru că glonțul a intrat prin mușchi și a ieșit afară, da. Nesecționând o arteră importantă, un tânăr medic, extraordinar de prezent, a spus: doamna asistentă, dați-mi cea mai fină tijă metalică pe care o aveți, badijonați-o, o punem, zice, în acest antibiotic, ce și eu voi face acest lucru, pentru că se punea problema să-i taie piciorul. Și a făcut acest lucru, iar acest tânăr medic a fost înaintat imediat într-un grad foarte înalt, pentru că a avut un spirit... Și a avut curajul și curajul. Curajul teribil față de ceilalți care erau cu grade superioare și care nu s-au gândit să trateze într-un mod direct, deci pe loc, pe traseul glonțului. A intrat pe traseul glonțului cu această feșă îmbibată de antibiotic, da. Și a scăpat. Mulțumesc foarte mult, doamna inginer. Vă dorim tot binele din lume, sănătate, inima și sufletul dumneavoastră, cât și a celor dragi care vă înconjoară în aceste momente, să vă fie încărcate de mireasma tuturor florilor de pe acest pământ. Mulțumim foarte mult, domnule doctor, că ne-a creat acest moment important ca să readucem în actualitate faptele de vitejie ale acestui minunat unchi de al dumneavoastră.